și sunt consultant imobiliar în cadrul biroului Remax Class. Și astăzi vreau să vă prezint un apartament din portofoliu personal situat în zona de sud a Bucureștiului, mai exact pe Alea Reșița. Blocul din care face parte apartamentul este construit în anul 2016 și este dispus pe 4 niveluri plus mansardă. Apartamentul se regăsește la etajul 4 și la mansardă, având scară interioară. La etajul 4 regăsim 2 dormitoare, o bucătărie, o baie și un balcon cu acces dintr-unul dintre cele 2 dormitoare. La mansardă avem un living open space cu o baie și un dormitor, plus spații de depozitare laterale. Suprafața utilă a apartamentului este de 98 de metri pătrați, iar acesta se vinde complet mobilat și utilat și dispune de centrală termică de apartament. În imediata vecinătate regăsim mall-ul Sun Plaza, unde avem și stația de metrou Piața Sudului și tot în zonă avem Parcul Tineretului, Orășelul Copiilor și Parcul Natural Văcărești. Pentru mai multe detalii o să vă rog să mă contactați.